bă, bine, bine vă la un nou vlog. Eu sunt alături de Jessie și astăzi o să facem un roleplay super interesant. Este iarnă, dar Carla, fetița mea de 6 ani, e foarte drăguță și adorabilă. Nu asta blondă oribilă. Aceasta. De la mine din spate. Carla, o vedeți voi oricum. Da. Carla. Ea este trădată de prietena ei, adică cumva mințită, și a făcut-o să plângă pe fetița mea. Iar eu sunt doamna Stella, de 29 de ani, mama ei. And no matter how many bunnies you smash, they just keep coming back. I don't know. I heard something strange is going on with these flowers. Like if you jump on... I'm sure he's fine. Well, that's it for this week's break. Bun. Puiule, astăzi o să ne mutăm. Ce părere ai? Da, eu tocmai ce am venit de la bronzator și nu vine să cred că trebuie să ne mutăm din nou. Eu vin imediat, mă duc până la prietena mea, Melissa. Melissa? Deci e o nouă prietenă de la grădinică, nu am mai auzit să vină pe la noi. Da. Oh, super, mă bucur că-ți faci prieteni noi. Puiule, dar să nu stai mult, că e friguț afară, o să-și pornesc focul. Bine, mami. Și da, vă întrebați, cum să fie iarnă totuși acum? Da, știu, mami. Da, acum mi-am băgat un corset, deci nici nu știu de ce mi-am luat corsetul pe mine, dar în fine. Oh, puiule, ai venit? Haide. Intră rapid, hai că-ți deschide, mama, haide. Hai, puișorul. Mami, eu mă duc până să dorm, ok? Da, da. Că mi-e somn. Înțeleg. Eu să fac până atunci prânzul, că la grădință ce-ați mâncat? Am mâncat ciorbă de legume. Oh, Am făcut noi împreună cu clasa. ce drăguț. Văd că fac activități din ce în ce mai frumoase. Poți să fii relaxat, că la grădini sunt foarte fericiți copii. Oricum, nici... Nu știu. Uite. Da, ce pot să zic? Cred că totuși o să mă îmbrac. O, și vecinul ăștia numai să trântească, știu, dar mami mie nu. Dar nu trebuie să te... Poate veni Melissa la mine, te rog. E așa bună cu mine. Melissa? Sigur, poate să vină. Eu mă duc până la o cafeluță cu mama ei, că o cunosc pe mama ei. Bine. Da, sunt curioasă să o văd și pe fetiță, că o să trebuiască să stau puțin cu ea. Da, doar să mă îmbrac puțin, să fiu așa frumoasă. Aha. Da. A venit Melissa! Da, am venit. Ce faci, Carla? Da, ești foarte micuță la înălțime, nu mi-am dat seama la Da, grădină. pentru că tu ai 6 ani, dar că tu te-ai născut mai înaltă. Eu m-am născut mai scundă. Da, eu am 6 ani și 8 luni. Dar de ce ești așa tăcută? Nu știu, am eu niște
gânduri în cap. Dar îți place cum am îmbrăcat? Da, ești faină. Mulțumesc. Ce o să facem la tine? Păi, ne jucăm. Da, cu ce ne jucăm? Ai păpuși din alea Barbie? Nu, nu-mi permit. Vine, dar vin imediat. Trebuie puțin să mă duc până afară. A venit tata să-mi zică ceva. Da, stai liniștită. Vom fi cât mai rea cu ea. Da, să nu crezi că suntem prietene cumva. Să sperăm că nu sunteți prietene, nu? Nu suntem prietene. Doar o mint. Abia aștept să sufere, să plângă. Mă duc să văd ce face Melissa. Da. Abia aștept să-i fac surpriza. Mint acum, doar să aud ea. Da. Ce surpriză? Nu știu despre ce vorbești. Trebuie să mă prefac, chiar îi fac una, deși nu o să-i fac. Da. Mă scuzi, cine este ea? Melissa? Ea este Melissa. Nu, cu Melissa vorbesc. Melissa, cine e asta? Nimeni, doamna Stella. Nu știu. A vrut să vină să o vadă pe fiica dumneavoastră. Eu i-am zis că nu are ce căuta aici pentru că nu vă cunoaște în primul rând. Da, mami, nu știu cine este. Am auzit că o cheamă, nu știu, Joana, parcă. Bine, puiule. Vai, Doamne. Vezi că am făcut și prânzul, da, pe acum. Așa, să termin. Puiule, hai ia cina, că prânzul nu ai apucat să-l iei. De ce a plecat de la mine? Ce i-a făcut? Nimica, puiul, dar nu cred că e o prietenă adevărată. Nu pare. Ba da, pare, e cea mai bună prietena mea. Bine, puiule, doar nu plânge. Hai și mănâncă. Bine, mănânc. Un mister pe care nimeni nu-l va descoperi. Biata Carla, de doar 6 ani și... ce mai pot să spun? Melissa, care a trădat-o. Totul era atât de liniștit. Doamna Stella și toată lumea. Oameni pur și simplu nesimțiți, care se prefac că sunt prieteni adevărați, dar ei sunt o mare minciună pentru viață. Am terminat de mâncat. Bine, puiule, hai și mănâncă. Hai și culcă-te, scuze. Mâine e grădiniță. Nu știu. Nu știu ce să spun. Gândurile doamnei Stella erau de genul. Ce să spun? Nu vreau ca copilul meu să pățească ceva. Totul e atât de ciudat. Carla, o fetiță de 6 ani care suferă. Nu are păpuși Barbie, pentru că nu ne permitem. Mami, vomit. Deoarece este și răcită. Hei, Carla! Vomit. Cred că prăjitura care mi-a dat-o Melissa... Melissa e vinovata, gândea doamna Stella. Dar scoate-te animația aia, tată. Scuze.
cine ăștia țipă așa mult că dai capul. Să scoateți amu! Haide, dă-o, dă-o! Of, nici nu mi-am putut să iau mașina de nervi. Acum n-am decât să fug așa. Gândurile doamnei Stella nu încetau să pară de panică și speranță ca fiica ei să mai trăiască. Melissa i-a oferit prăjitură, iar doamna Stella n-avea de gând să mai fie prietenă Carla cu Melissa. Totul părea așa de rău, de la medici care nu știau ce să zică, medici neputincioși, care lucrau de 10 ani cu oameni din aceștia, dar nimeni nu a pățit ce a pățit draga de Carla. Toți doctorii se mirau că nu știau ce se întâmplă și tot felul de lucruri, dar nimeni nu știa ce se întâmplă cu adevărat. Toată lumea spera și spera, minciuni peste minciuni și fapte peste fapte. Adevărul era că Melissa era și geloasă, pentru că toată popularitatea Stelei, atât era și copilul. Și Melissa punea să o ucidă. Doctorul Gigi încerca să repare situația, deși nu prea părea ca Carla să se simtă mai bine. Mama ei încă avea speranțe. Știa că fiica ei se va putea vindeca. Avea atâta speranță încât și-a dat toți banii care îi mai rămăseseră pentru ea. Dar Doamna Stella nu era cea mai bogată, dar muncea și avea 200 de lei pe zi. Dar ca prin minuni, această Melissa a apărut și că ea disperată la medic. De parcă ea nu ar face nimic și nimic. Ca și cum totul a fost doar o glumă proastă și nu se întâmplă nimic. Chiar și prietena ei a venit să zică că o cunoaște pe Melissa de prea mult timp. Melissa, ce-ai pus în prăjitură? Nimic! Tu chiar crezi că aș fi pus ceva? Of, ce tâmpită! Ce mă scris așa? Nu-mi pasă! Of, de ce nu știi? De ce nu știi că mie nu-mi pasă de tine? De ce? De ce? Totul a fost o minciună. Minciuni gogonate. Fata din fața ușii era cea cu care planificam să te omor. Și mama Stelei, nimeni nu știa. Mama Stelei, bunica ei, nu știa nimic încă, dar urma să afle. Iar mama Carlei, ca prin minuni, fără să știe nimeni, a auzit totul pentru că era după perdea. După care își pedepsise fata, chiar dacă era o fire bună și nu pedepsea, a trebuit. Și a zis cu gura ei aceste cuvinte. Carla, ești o fată bună, nu ca tine, Melissa. Tu ești o fată tâmpită, nici nu te cunosc. Parcă erai copilul meu. După operații și operații, Carla se făcea tot mai bine. Își revenea încet, iar Stella îi aducea mâncare proaspătă de acasă. Până când doctorul a spus că dacă mai vrea mama ei să trăiască Carla, va trebui pusă chiar. Și mama, evident, a zis mai bine să se tundă de gât. Nu a interesat-o că râde copiii, pentru că știa ce suflet rău are Melissa și voia să o dovedească la toată lumea. Mama deja știa, doamna Stella știa. Carla și-a dat seama într-un final. Iar doamna directoare cu domnul Gigi erau siguri să o dea în judecată. Toată lumea vroia să dea toată lumea vrea să dea copila în judecată. Ar fi un copil, dar chiar așa? Se plângeau toți. Da, nu înțeleg nimic, se auzeau vorbe și vorbe. Până când,
jumătate de oră, cam așa, nici eu nu știu, apăru Carla cu o față tristă, deoarece o să vedeți în acest videoclip, care venea dintr-o dată și plângând la mama ei. Mami! Nu mai plânge, puiul meu, ești frumoasă așa cum ești. Părul tău nu înseamnă tot. Bine. Și așa, doamna Stella, cu greu, și-a ajutat fiica să treacă de depresie. Am zis. Bineînțeles că totul are un sfârșit bun, așa că Melissa, prietena între ghilimele a tuturor copiilor, cum spuneam între ghilimele, adică a lui nimeni, a fost arestată la vârsta de doar 6 ani pentru gândurile ei oribile. Și prietena ei, bineînțeles. Da, dacă mai vreți să o și vedeți, o să o vedeți pe ecran. Deși nu cred că mai dorește cineva, pregătiți-vă să scuipați. Dar dacă vă uitați până la final, o să vedeți cum stă nervoasă în celulă. Doar că nu chiar acum, peste câteva minute. Și hai să ne ducem puțin să vedem ce zice Melissa. Ne ducem și fugim ca să vedem. Gândurile, toată lumea o căuta. Oare cine este Melissa? Unde este? Mami, ajutor! Ziceau mama și fiica pe bicicletă mergând la școală. Domnii polițiști o căutară. Carla plângea de numai și fugea. Fugea să nu mai Fugea să nu mai știe cum arată. Era căutată peste tot. Melissa. Of, chiar trebuie să intru. Trebuie, domnișoară. Puneți-vă hainele de închisoare! Of, proștilor. Melissa? Nu mai vreau să te văd. Din cauza ta am ajuns aici. Din cauza ta sunt așa nesimțit-o. Spunea toată lumea. Ce-ți deschide? Nu am mai scăpat niciodată. Și acolo fu și mormântarea, în celulă, cu puști. Dar bineînțeles că n-a murit. Doar a fost presupus. Dar peste câțiva ani, când Carla se făcuse fetiță mare și deșteaptă, și crescuse părul de mult, iar mama era mai bătrână, să spunem așa. Dar tot cu vocea ei cea blândă spunea: ce fiică bună am. Și nu se plângea niciodată. Odată nu se plângea că fiica ei a arătat așa. Pentru că ea cât lucra și merita. Pentru că fiica ei suferea de o boală gravă. Dar nu mai suferise, deoarece Dumnezeu a dat bine pe pământ. Mami? Pui, sunt ok, dragă. Puțin mai cocoșată. Mai așa, dar tot îmi place cafeaua, draga mea. Mă bucur, mami, deja ai împlinit 56 de ani. Iar eu am deja 17 ani. Abia aștept să
să trec de vârsta de 100 de ani. Eu sunt cam urâtă. Nu ești urâtă, puiul mami. Uite ce frumoasă ești. Ai crescut foarte frumos. Mulțumesc. Ești slabă ca mama, așa cum eram și eu slăbită. Dar tot frumoasă ești, puiul lui mama. Mulțumesc. Chiar îți mulțumesc. Și cam atât a fost și povestea emoționantă. Vă mulțumesc de toate vizionările. O să facem partea a doua la 100 de like-uri. Partea a doua, care va fi, bineînțeles, să vedem ce mai... Da, mult mai dureroasă. Când doamna Stella avea deja peste 56 de ani, aproape de 100. Și vom face și partea a treia și a patra, când vor sărbători 100 de ani. Așa că cam atât a fost. Pa, pa! Dar înainte de papa, să vă arătăm puțin cum și-a petrecut doamna Stella sărbătoarea de 56 de ani. O, draga mea, nu vine să cred că m-ai adus la tanti Viorica, să o mai văd și eu, să mai schimb o vorbă cu ea. Haide, mami, că eu mă vopsesc. Vai, puiul mami, eu nu mai vopsi, că eu, tanti Viorica, vai, ce frumos, uite, face și ăsta pozi. Mami, uite cum am vopsit. Oh. Tanti Viorica, nu trebuia să-mi dați asta. Uite, puiul să mănânc și La tu. revedere, tanti Viorica, ne bucurăm. Așa că atât a fost și cu vlogul de astăzi. Noi ne revedem data viitoare cu un alt clip frumos și interesant. Bineînțeles și misterios. Pa, pa! Sper că v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și follow. Pa, pa! Vă pup! Deci, și să vă mai spun ceva. Da. Vă mulțumesc de vizionare. Deci, doamna Stella este foarte fericită și o să vedeți cum o să sărbătorească de 100 de ani, chiar și de 1000, pentru că așa un suflet bun și pur ajunge oriunde, nu? Bineînțeles că și fata o să sărbătorească 1000 de ani, când mama ei o să aibă mult mai mulți ani, dar nu o să fie Nu chiar moartă. 1000, nimeni nu poate să produce la 1000. În povestile noastre orice se poate. Așa. Pa, pa!